La categoria 4-6 ani fete, locul al 6-lea, Judeu Lorin. E fetiță. Ne îndreptăm încet spre categoria 4-6 ani băieți și premiem și pe băieți. Se pregătește cu emoții pentru locul întâi Bejușca Adrian. La categoria 4-6 ani băieți, pe locul al doilea se află Mogoș Maximilian. Crossul Junior Park își anunță în continuare câștigătorii. Locul al treilea la categoria 4-6 ani băieți, Dumitru Patrick. Pe locul 4 la băieți 4-6 ani, Ciupleu Mihai. Pe locul 5, categoria 4-6 ani, băieți, Crossul Junior Park, îl aduce pe Timofte Andrei. Așa cum la categoria anterioară,